Ce e problema? Îl pui acasă în pauză, că se sus și merge și... Asta să întreb la cine să dau puiul, ca să știm să... Câte un iaurt, câte un din asta și câte un din asta. Uite așa. Așa, uite așa. Gata. Așteptăm pâinea. Gata. Acesta este gemul din producție proprie. Acesta este gem din producție proprie. Da, cineva simplu, a văzut la puteți să... Haideți că vă las acolo tot, sau... Puneți mulțumesc. Treceți pragul. Aici, uitați, un gem de casă, este gem ramscuit. Aveți un ceiuț, o pâine, pui, o napolitană și un iaurt. Cu sănătate. Cu nimic, doamna. Și mulțumiți lui Dumnezeu. Să fiți sănătoasă. Și mulțumiți lui Dumnezeu, o zi frumoasă. Doamne ajută. Doamne ajută. Și doamna este Bună ziua! tot într-o situație mai are un băiat bolnav. Noi am dus, doamna, și în fiecare lună facem așa câte un bine. Dar luna trecută am dat cei de la metrou, care stau afară, care stau. Acum am vorbit cu doamna, poate știți dumneavoastră pe cineva care vrea să facem așa câteva pachețele. Și doamna a spus că știe. Și m-am dat uitați. Aveți un gemuleț de casă, în primul rând, un ulei, un iaurt, un ceai și niște pui, pulpe de pui și o pâinică. Și mulțumiți Domnului. Dumnezeu e bun. Da, mulțumim frumos. Și o zi bună. Și acum mai și noi luăm legătura iar cu doamna și doamna. Are băiatul probleme foarte mari. Câți ani are băiatul dumneavoastră? Da, e bolnavios sau probleme de altă natură? A fost student la automatică, la Politehnică, și când a murit soțul meu și era făcut un șoc. L-am dus la Spitalul Nou neștiind și s-a dat un tratament. Încă o să venim la Nu, doamna nu i-a spus, dar știe că eu nu i-a spus. Deci domnii vor să acorde niște ajutoare, așa o samoșiță, pentru că aveți probleme cu fața, un puiuț, un gem de casă, un ulei, o pâinică, un ceiuț. Doamna ne-a spus. Doamna s-a gândit că noi nu m-am cunoscut, doamna s-a gândit și noi prin doamna. Mamă, și zice bine face să am până în 4 milioane. Da.